tu crezi 100% că susținătorii care au venit și ți-au dat sfaturi sunt susținătorii tăi? Atât vreau să te întreb. Și vreau să răspund sincer la întrebarea asta. Da. Te înșeli. Și dacă nu sunt, nu contează. Au venit acolo pentru mine timp din timpul lor. Nu, au venit. Au acordat timp din timpul lor, Au da? venit unii, nu pot să zic cine și cum, nu sunt susținătorii tăi și tu, dacă ți-au zis ceva de rău chestia asta, tu așa ai făcut. Și tu ai ascultat mereu de ei. Mamă, Viorel, dar tu mă faci să cred că eu nu am proprietatea cuvintelor, proprietatea faptelor etc. Auzi? Atât mai zic, faza e când o să ieși afară și o să stă de vorbă pe Facebook, o să vorbim, că nu e imposibil să nu vorbești pe da, bloc. Facebook. Atunci chiar ești, să nu zic cum, și atunci o să-ți dai seama de o chestie. Dar atunci, până să vorbim noi Viorel, doi. tu înțelegi că putea să-mi spună tot mapamontul să nu fac cuplu cu tine dacă eu m-aș fi simțit lângă tine așa cum ar fi Și de trebuit ce ai să mă făcut simt? cuplu cu mine dacă nu mă plăceai? Și ți-am zis, te-am primit surprindere, de ce ai făcut cuplu cu mine? Păi pentru că m-a luat Că? pe surprindere. Că ce? Că n-aveai ce să faci, nu? Sau da, m-am Te plictiseam în casă, aici, da. Asta a fost faza. Dar chiar așa, zici tu ai Și după aia când ai văzut, locul întâi, deci nu mai mergea treaba, aveam O laură locul întâi? Ce? Da, tu, de când ai început să le iei pe locul întâi pe ce a fost un cuplu, te-ai schimbat și de atunci te-ai schimbat. Doamne ferește. Ai tratat altfel relația noastră, nu Bine. aveai niciun stres, deja începuse cu planurile, cum zici tu. Până atunci n-am vorbit. Prostuță. De asta ți-am zis. Prostuță. Maxim. Tot ce zici, Prostuță, maxim. tot ce zici, Și muzica, nu o auzi, dar să joci în continuare. ce? Ai jucat tu mai prost decât mă sfătuie pe mine. Nu, eu n-am jucat cum au zis alții. Am făcut ce Tu am simțit eu. înțelegi? Păi asta vreau Păi, să zic nu și ție, că înțelegi, puteau nu să spună înțelegi. mama, tata, sor, mea, lasă, susținători, mama, tata, emisiune, că puteau să zică toți. Așa. Nu face un cuplu Așa. cu Viorel. Dacă Dacă ție eu mă zici, nu, simțeam nu, nu. lângă tine așa cum ar fi trebuit să mă simt, Noi doi, dacă ne înțelegeam bine și sora ta zicea, lasă-l că am aflat ceva, tu mă lăsai. nu. Păi cât de la pare? Doamne Asta ți-o ferește. jur eu să instant, jur. dacă sora ta zicea chestia asta, spun eu. De sori mea și ai mei credeau că eu voi face cuplu cu Laur. Înțelegi? Prima dată când ați intrat în casă, ei credeau asta și eu am făcut cuplu cu De tine. asta, tu de unde ești? Tu de unde ești? Ai aflat și asta? Dar am aflat tot ce vreau eu să aflu de la familia mea. Cum? Dar n-au fost aici, măi, băiete, acum 2 zile. Și au crezut că faci un cuplu cu Laur, ți-au zis ei acum sâmbătă? Nu contează ce mi-au zis, ce nu mi-au zis. Păi ți-au zis acum, da sau Dar nu? ce contează? Păi înseamnă că tu ai aflat prin alte surse. Și mor? Deci am făcut un cuplu cu tine. Asta a simțit, asta am făcut, înțelegi? Asta ai simțit, asta ai făcut? Da, am făcut un cuplu Și de cu ce tine. spui de multe ori că regreți? De ce spui de multe Păi ori? regret că am De ce îmi făcut un spui cuplu. multe ori că regreți că a ieșit altcineva din casă? De ce spui chestiile astea? Că mi-ai zis-o tu, da, regret, ieri sau alaltă. Păi tu m-ai întrebat, regret că l-ai nominalizat? Ți-am zis că da, regret că l-am nominalizat și tot nu suntem fericiți. Zi până la capăt fraza, nu da, regret că l-am nominalizat, ca și cum regret că nu asta pentru mine. Zi până la capăt dacă tot zici. Așa ai zis? Da, așa am zis. Da? Da. Și de ce nu suntem fericiți? Din cauza ta. Păi jignirile au fost și înainte de nominalizare, de ce nu mi-ai zis atunci? Și nu m-ai nominalizat, stăteam în casă, acum era altceva. Păi nu, pentru că tu ai zis că e un factor de stres, că te simți... Vezi, asta e ideea, că tu n-ai avut Păi da, încredere normal că a în fost tine un și în stres. mine. Păi cum să am încredere în mine? Păi că dacă eu, de exemplu, mă știu Nu că... am încredere, eu Păi știu. nu ai, nu, Eu nu când ți-am lasă. zis că știam de hârtie și asta, că doar m-a surprinsă. Păi Deci după dacă ce nu ți-am ziceai zis tu, eu. cădeai de găină atunci, dacă nu ziceai. Deci dacă nu ziceai, eu știam. Găină, gâscă, ce Dă mai gâscă, vrei. cum vrei să zici. Păi Bine, cum cazi? lasă-mă în Cum pace. cazi? Dacă cazi de prost, eu cădeam de prost, nu? Eu ți-am zis înainte că vreau să-ți spun ceva despre și tu mi-ai spus, Ce hai mi-ai zis mă. înainte, după ce ești afară și ai aflat de bilețel? Și după aia tu mi-ai zis, păi știam. Și deci dacă nu spuneai, cum era? Păi vezi că nu mi-ai zis tu înainte, ți-am zis eu prima și după Nu, aia da, ai eu zis, păi știam. știam. Păi Eu tu știam. știai, dar m-ai lăsat să vezi dacă zic. Păi da. Ți-am zis și ai fost mândru de mine și acum Da, a mă fost scoți mândru, dar cu n-am fost ochii. mândru că ești afară. Bine, nu trebuia să ies. Trebuia să zici de la început, nu mă interesează Da, trebuia nimic. să zic. Nu de asta nu suntem Plus, împreună acum. nu, s-a adunat și asta. Bine, Plus bine. că, Altceva mai ai ce să zici? Da. Păi doar de asta te agăți. plus că Doamne ferește.
Știa bine ce conflicte ai mai avut și nu trebuie să te duci. La asta trebuie să mai gândești, la a doua variantă. Bă, o fi o capcană, nu trebuie să mânc afară. Că de acolo a plecat și ceata N-a fost nicio capcană, Viu, încetează. El chiar vroia asta. Ce nu înțelegi? Îmi pare rău că nu l-am întrebat acum când a venit. Mă, frate, ce nu ți-o zis de cuplu de competență? Că ai fi văzut că recunoștea, că nu mai avea nimic. Nici de câștigat, nici de pierdut. Chiar îmi pare rău că nu l-am întrebat. Cu proxima ocazie o să-l întreb. De față cu tine, să văd atunci. Ce Nu mai mă zice? interesează. Îți muști limba. Nu mă interesează. Păi dar nu te interesează, dar nu de asta nu suntem noi împreună. Ai căzut în capcană. Bine, am căzut. L-am nominalizat, nu suntem împreună. căzut. Orice am face, nu suntem fericiți. Nu suntem făcuți unul pentru celălalt. E Punct. sigură? Nu mai zi așa. Hai, Viu, ia mâna. Nu. Gata, încetează. aduc Forțez o prea ciocolată? mult. Nu, Te liniștești? mulțumesc. Te liniștești? Dar nu mă liniștesc că mă agită ciocolata. Nu mă liniștește. Da? Bine, așa nu mai Hai, zi. gata, Viu, gata. Nu, gata, nu e nicio gata. Nu e gata, nu se spune gata. Te rog, gata, frate, accept un refuz. Nu vreau. Oricum afară n-ai dat 2 bani pe mine, mai scuipa în ochi. Ești sigură? Și mai face și nesimțită și multe Ești altele. sigură Da, tu? sunt foarte sigură. Ce de sigur. Cea mai sigură. A, mă, Viu, gata, Doamne! Dar te apucă, ai stat 5 minute, nu ești. Ce nașpa, serios, că suntem închiși aici acasă, îți dădeam ignor, îți dădeam bloc, nu-ți răspundeam și oricum nu mă mai căutai. Ești sigură? Da, sunt foarte Stai în sigură. fața blocului și te așteptam până Ai, coborai în fața da. blocului când birou. Când vedeai ce fete te așteaptă așa, cum îți plac ție, îți dădeai 2 bani. Zice, Oana aia. Eu am văzut în cochezie, eu ți le punctez pe toate așa. Cum vorbești tu despre fostele tale? Asta e mai semn de întrebare. Cum vorbești tu despre ele și care le iubi și ai fost în depresie și așa? Pe mine o lună de zile nu dai 2 bani, ai să mă bălăcărești afară cum n-ai crezut Adică că... de le-am vorbit frumos și de tine nu o să vorbesc Nu, ai acum. vorbit foarte urât. Despre cine? Bine. Despre ele? Am vorbit urât? Când? Când ți-am zis că nu-i frumos. Ce nu-i frumos? Bine, hai, lasă-mă, că eu nu sunt. Am Eu vorbit sunt eu urât despre sunt o fostele doamnă mele? și nu o să vorbesc. Am vorbit eu urât? Mai cam